Bine v-am găsit la un videoclip nou de pe acest canal. Până să vorbim despre ce trebuie, haideți să vorbim un pic cu proprietarul, și anume Alex. Salut! Salut! Alex, cum te găsește lumea pe rețele de socializare? Pe Instagram, pe Facebook, astea? Pe Instagram, ca și pe Facebook, cred că pe ambele sunt, că pe ăsta mereu uit cum e pe Instagram, hai să zic, pe Facebook e Alex Rap, cu 2 de P, Okay. Alex O să Rap lăsăm cu P. pe ecran, o să vedeți oricum. Și pe Instagram, tot ceva cu rap, de asta ești că nu știu sigur, Alex, underline rap, 2 de P, underline Alex. Ok, Dacă perfect. pui banner acolo. Da, oricum punem acolo. Alex, de când ai mașina? Voi mașina am luat-o acum vreo 5 ani, peste 5 ani de fapt. Și era la bază un Seria 5 cu câteva dotări. Adică nu era chiar chel, dar Aproape... adică avea scaune de Seria 7, cum spune lumea, scaune confort, cu Ok. memorie încălzire, trapa, plafonul negru, camere 360, keyless entry, suspensia adaptivă și avea niște Big Xenon adaptiv. Adică pentru vremea aia era o mașină ok la vremea aia. Da. Ce ani e mașina? 2011. Deci e NFL. La bază este non-facelift și făcut totul de facelift, de la faruri, distronic, oglinzi, stopuri, suspensie, Absolut tot. ZGV, NBT, Wow. etc. Head-up display, night vision, Wow. tot. Și când ai cumpărat mașina, bănuiesc că n-ai cumpărat-o în culoarea asta, nu? Nu, ea la bază e Imperial Blau Brilliant Effect, este o culoare albastru, individual, în general ce vine pe culoarea asta are și interior individual deschis la culoare sau diferă de ce opțiuni și-a ales clientul atunci. Și asta este colantată, omologată rar, Deci cu tot ce da, trebuie. mașina e dusă la rar, DPF on, IGR on, evacuare făcută doar de la jumate optic. Ok. Hai să mergem și un pic în partea din față. Pe partea de faruri sunt farurile de la BMW LED. Care BMW sunt- Full LED adaptive. Ce care s-a sunt cele mai putut bune pune maxim la vremea respectivă pe mașina asta. Ok. Avem aici grile duble de M, care sunt foarte frumoase. Da, nu sunt de M practic, că nu au logo M, dar sunt ca cele... Sunt foarte greu de găsit astea din cauza Night Vision-ului. Nu se găsesc grile Da, duble are și Night cu Vision aici, Night vedeți? Vision. Asta e treaba. Și asta e Night Vision 3, care s-a pus până în 2023-2024 cu proiectoare dinamice adaptive ce dau flash-uri pe oameni și animale când au intenția de a se duce în fața mașinii. Super. Și ți apare în bord, ți apare în navigație, ți apare în toate Absolut super. setele. Sigla, care văd că e din carbon. Tot din carbon, Carbon fiber, elemente full exterioare ce s-a putut pune carbon, emblemă carbon, bară față, spate, volan, capace carbon, eleron carbon, difuzor carbon, antenă carbon Super. și trimuri carbon forjat ca și volan. Aici, jos? Distronic. Aici, nu? Da. Super. Dă foarte bine. Bă, pentru vechimea ei și Vezi că tot nu arată asta- de 2011 deloc. Nu e, da. Ok, hai să mergem și pe partea cealaltă a mașinii. Avem aici oglinzile astea de Batman, care sunt superbe, cum se mai zice, de Batman, de astea. da, și astea sunt foarte greu de procurat din cauza că majoritatea nu au camere 360 și adică găsești capace carbon, dar mai greu de facelift și de fapt găsești capace de facelift, dar nu de carbon cu Batman. Adică și la astea l-am căutat. Am căutat să fie cât mai individuală mașina, că asta a fost principiul meu De bază. Da. Ok. Spune mai multe despre jante. Păi jantele sunt MB KV Design Germany, un model foarte, foarte, foarte bun adică din tot ce am văzut, nu am căutat din nou ceva ce nu prea există, să ai concavitate pe față. Dacă te uiți la orice F10, nu o să găsești concavitatea asta pe față. Mi se pare mie că e ceva ciudat față de celelalte. Păi majoritatea ce am eu pe față pun ei pe spate. 9,5 J cu ET 15 sau 20, nu mai știu sigur. Majoritatea pun pe spate. Avem pus acolo pe față. etrierul frumos rău de tot. Da, etrierii au fost servisați, desfăcuți complet înainte de vopsire și de-abia după vopsiți, odată cu discurile perforate. Aici în bară e camera 360? Da,
surround view, 360. Lumea spune 360, dar nu prea e 360. 360 a apărut mult mai târziu și a apărut pe primele modele, cred că au fost F15, F16. Pentru că au cameră în bară, în bot, Ok. și atunci chiar îți arată 360. 60, absolut. La asta se numește surround view mai mult pentru că îți arată, n-ai botul, practic, nu ți arată botul. Și camerele din bara față sunt doar pentru ieșire din garaj sau curți, că vezi lateral. Nu au treabă cu camerele de pe oglinzi și camera marșalier care practic îți face surround view-ul ăsta de îți arată spate și stânga-dreapta. Dar comunică prin același modul, dar nu se activează toate odată. Ai buton separat pentru camerele din bara față. Pragul, care e DM, Da, pe în pachetul complet. complet, practic. Pe spate aceeași poveste cu etrierul, care Da. e vopsit superb. Hai să mergem și pe partea din spate, unde vedem LR-ul ăsta din carbon, acolo tot din carbon. Da, Ai difuzorul tot din carbon. exact. Tipsurile care sunt de la Akrapovici. Băi, da, nu sunt Akrapovici originale, îți dai seama, dar sunt niște Akrapoviciuri ok pentru cât au fost. Acum văd că sau odată cu vremea, acum s-a de la căldură frig, cum îi zice, a sărit lacul ăsta de pe ele, dar merg lăcuite și sunt ca noi după aia. Ok. Stopurile la fel au fost schimbate pentru că cele de non-facelift nu au ăsta pe marșalier pe mijloc, îl au într-o parte și nu ai logo cu BMW înăuntru stopului la non-facelift. Ok. Astea au logo. Am înțeles. Superb. Crezi că poți să-i dai și o cheie să o auzim cumva? Da, dar nu știu dacă trebuie să-i activezi ăsta, că așa dacă o pornești fără... Superb. Absolut superb. Oh. Spui că e un 4x4. Deci când activezi ăla, spui că e un 4x4. Nu îi dăm aici o accelerație, că speriem pe toți. Nu. Absolut superb. Ok, mergem și pe partea de interior? Sigur. Vii tu pe partea cealaltă? Frățiorilor, primul lucru pe partea de interior e volanul ăsta care e absolut superb, volan de M cu padele, ce este absolut superb. Mamă, ce mișto se simte pe aici asta. Foarte super. Și încălzirea e foarte plăcută. Că nu Ah, și încălzire și tot. frige. Ok. Avem aici 5 butoane, e full. A venit cu 5 butoane? Nu a venit. Cu niciun. Wow. Care a fost costul să pui toate cele 5 butoane? Aproximativ, așa. Mai mult decât ce era acum pe ea. Adică practic mașina e la vânzare cu 23.500 de euro și cam peste suma asta au costat toate retrofiturile. Dacă vrei o să-ți dau o listă, dacă vrei să o pui în descriere, să vadă oamenii cam la ce costuri ar ajunge să faci de Da. la zero Nu e problemă. așa ceva. Așa, cum ne-am obișnuit, cutie automată, normal. Butoane de sport, de confort, de auto H, de frână de mână. Clima e full, văd. CarPlay, absolut tot. Pe aici astea sunt din carbon. Da, toate în Efectiv, carbon superb. forjat. Toate trimurile din interior, ca și volanul cu carbon forjat. Absolut super. Cu LED-ul ăsta pe aici spui că m-am urcat în Maybach. Da, păi are așa volanul, zici că e de Mercedes, de S, duce înspre Mi se pare că gama seamănă aia. cu cel al lui Montrey, cum avea pe nu știu ce, parcă C sau E. Ăla cupe. Și cu Tot tot așa cu cu niște S-uri am văzut ceva de genul. Pe ușă văd că avem și aici ceva butoane. Da, e gentleman-ul și memoriile. Gentleman-ul ăla, dacă îl apeși pe el, din butoanele de la șofer, muți scaunul de la Scaunul pasager. pasagerului, în față, spate. Pe memorie, poți să activezi și memoria. Adică dacă apeși pe el 2 și apeși butonul 1, se pune pe memoria care e setată pe partea asta, pe M1. Ok. Sistemul audio? Harman Astea, Kardon, cu ASD, cu Active Sound Device. Ok, mergem și pe partea din spate a mașinii?
Sigur. Descoperașii mei, băiețașii mei pe partea din spate a mașinii, că nu se termină totul în față doar începutul începuturilor. Spui că m-am urcat în cinema aici. Băi, da, astea sunt niște singurele chestii pe care eu nu am vrut să le pun ca și de origine, dar am vrut să fie cât mai mult origine, adică look-ul e 100% ca cel original, poate puțin mai îmbunătățit și upgradat ca și ramă, ca și design. Iar ce avantaj ai la astea, că dacă puneam unele originale, nu puteai să ai, adică eu pe asta le-am pus pentru fete, că ne-am luat și căștile astea wireless, care se conectează la ăsta, le dai drumul, că și asta era ideea, că au LED-urile astea și toate chestiile astea pe ele. Ok, și da. cum îi zice, să se uite la Netflix, să se uite la YouTube, să se uite la ce vor ele să La serial, se la uite. orice. Da. Meniul arată ca cel OM, pentru că asta am dorit și asta am căutat, pentru că el vine cu alt skin, asta e făcut tot așa de mine, integrat de mine meniul, și dacă dai pe apps, îți apar, gen poți să-ți instalezi pe ea orice, inclusiv până și sunetul, dacă dai volumul mai tare la el, sunetul este ca cel de pe Vezi cum se mișcă bine. NBT. Vezi cum se mișcă bine, la ăla, altele au, la Păi nu, că am căutat, am și căutat ceva mai... Îți dai seama că n-am vrut să pun orice pe ea, am căutat să fie ceva mai... Na. Dacă căutăm canalul, găsim pe aici. Eu uite aici primul. Am înțeles. Că nu e... Nu știu dacă se conecta la internet. Gata, iau-o. 124 de subscribers. Băieți, bușiți butonul ăla de sus de subscribe și de like să facem și noi mai mulți. Ok, plafonul. Plafonul Care negru e de super. fabrică, în pachet, cu individualul, Super. majoritatea care sunt țeanți, care vin cu culoarea asta, automat au și interiorul ăsta și au... Bine, nu vin standard, când cere un om culoare individuală automat, selectează și plafonul de așa natură. Avem și aici două cup holdere. Da, asta e standard cu cup holderele. Ce e extra la bancheta din spate e dacă e cu rabatare sau fără. Asta este o extra opțiune okay. la bancheta din spate, rabatare. Adică sunt care n-au rabatare. Astea sunt tot individuale, sitele de pe fețele de uși și mânerele interioare negre, ele vin în aceeași culoare, dar eu am schimbat inclusiv astea. Lumini ambientale la picioare, ceea ce nu există pe F10. Știi că n-am văzut absolut deloc. Chiar n-am văzut. Și asta nu știu dacă ți-am arătat că șmecheria care e de fapt la asta. Eu să fac mai multe culori. Șmecheria. Și nu doar asta, ci sunt, dacă dau următoarea poziție, se fac după muzică așa. După bas, după înalte, se mișcă water flow. E absolut asta. super. Câte culori sunt în total? 64, dar nu știe gen mașina de 64 de culori, dar sunt undeva la 64 de culori și nu știu, 32 de nuanțe. Wow. Clima pe 4 zone? Nu. Nu am vrut să mai stau să... O consider o chestie absolut inutilă, clima pe 4 zone, cel mai chestie pe care ea aș mai fi făcut-o, dar nici de aia nu am răbdare, să pun încălzirea în banchetă. Asta ar fi fost singura chestie pe care aș mai fi făcut-o. Am înțeles. Ok. Pragurile de M? Da, pragurile interioare M, resfutul M, bineînțeles, că nu a avut nici resfutul, nici pragurile interioare de M, nici pachetul ceramic, nimic. mai Ai nimic luat-o din... goală aproape, cum s-ar zice. Da, Cheală, au fost cheală. astea cu, oricum, nici bancheta, nici scaunele, ea nu avea ventilație și piele perforată. Este culoarea mașinii de bază, Oyster ăsta, dar scaunele și bancheta sunt schimbate inclusiv și astea, și fețele de uși pe spate cu sitele respective, pentru că ea avea hi-fi, n-avea Harman Kardon, doar Harman Kardon are boxe și tweetere pe ușile spate. Restul nu au. Astea sunt și bineînțeles și centurile care au fost schimbate și pe față și pe spate. Aha. Cu cusături M, pentru că ea de origine vine cu centuri normale, Oyster.
Asta, ce ziceam, că astea sunt niște extra Cu rabatarea, opțiuni, nu? Surai de rabatare. cu rabatarea banchetei și cu chestia asta de ski, practic. Majoritatea nu au neapărat treaba asta. Absolut super. Ok, păi să trecem și la test drive, nu? Da. Ok, frăților, am venit și cu test drive-ul mult cerut. Acum a ieșit și noi din parcare. Mașina, ai zis că ai de 5 ani? Da, de 5 ani. Ok. Și în ăștia 5 ani, ce ai remarcat? Ce minusuri, ce plusuri ai remarcat la ea? Păi, minusuri nu sunt... Minusuri sunt întotdeauna de la persoanele care au avut înainte mașina. Pentru că, din punctul meu de vedere, dacă orice mașină, nu că eu mor pe chestiile alea, e boala ei. Bă, nu e nicio boală nicăieri dacă întreții mașina. Uite, a venit ieri un băiat la mine i-am montat un volan, un F30, îl avea de la 40.000 sau 35.000 de kilometri și acum are 150.000 de kilometri și are mașina de 8 ani. Și am zis, da. Și ce ți-a stricat în ăștia 8 ani? Păi nimic. Păi dacă ai făcut și tu schimbul de ulei ca orice om cum trebuie la 10.000 și ai dat ce îi trebuie mereu, adică ai avut grijă de ea într-un cuvânt, de ce să se strice ceva la mașină? Dacă ai grijă și pui uleiul care trebuie, pantigelul care trebuie, faci schimbul de schimburile generale, nu o să ai probleme cu mașina, din punctul meu de vedere. Că dacă a avut-o cineva și n-a avut grijă de ea și nu i-a schimbat uleiul la timp și, nu știu, bă, se întâmplă, se mai, nu știu, aude un injector, scoate zgomot, turbina. Eu turbina am schimbat-o că mi se părea mie că se aude, nu că avea ceva. Injectoarele la fel, am pus testerul pe mașină, nu m-au plăcut mie valorile alea pe care le arătau, ce credeți, le-am făcut și pe alea. Și tot așa, intercoolerul, radiatoarele și tot ce e în față le-am schimbat din cauza unui singur radiator. Dacă umblu, dacă i-am spus, băi, are problemă ăla, da, schimbă-le pe toate. Nu stau să desfac de 1000 de ori, galeria de admisie la fel, clapete nu-i curățată, tot ce se poate, DPF-ul on, IGR cu răcitor schimbate la reprezentanță și tot așa, adică ce se poate... Schimbi. Schimbi. Vorba aia, schimbi odată ca să nu se mai schimbi de 2 ori. Exact. Că totuși la o mașină pe care o iei cu 200 și ceva de mii de kilometri, dacă cel dinainte o are și el de un an, doi și a luat-o de la cineva care tot așa a avut-o un an, doi și tot așa, e un domino de ăsta în care nu știi de unul de altul ce a făcut și cât de multă grijă a avut de mașină. De asta eu merg pe principiu, băi, e o mașină SH, ori te duci și o iei în leasing sau mai știu eu, de la, nu știu, undeva unde să oarecum să-ți dea o garanție, ca așa dacă o iei de la cineva care a avut un an, o dă mai departe, nici nu i-a schimbat uleiul, nici nu știe nimic de mașină. Așa, una e să o iei de la unul care a avut-o ceva ani, bă, ăla știi că are mașina bine, mai există și excepții. Au o mașină de 5-6 ani și era, nicio ușă nu era ei. Da, acum depinde de asta zic, depinde de fiecare și se vede pe om cât de mult a avut grijă de mașină sau e un principiu destul de simplu ăsta. Te uiți un pic la mașină, mergi un pic la mașină. Eu dacă am dat cutia jos ca să schimb un semering dintre cutie și motor, pot să spună multe, care simeringul ăla pe original, nu știu, 200-300 de lei sau cât o fi fost, să manopera pentru dat jos cutia ca să schimbi un... Ăla îți dai seama că e cu totul altceva. Da. Se fige. A fost în sport acum? Nu, e confort. E pe confort plus, doar cutia în sport. Cum se comportă cutia, că tot e vorba de ea? E brutală când schimbă de-astea? Îi simți tu ceva? Nu, absolut. Și am dat-o pe sport și am accelerat aici. Am dat pe sport cutia. Acum e mașina pe sport cu totul și o să simți că nu mai ai, uite, deja nu mai absorbe tot drumul pentru că s-a întărit suspensia și a devenit rigidă mașina cu totul. Na. Ce suspensie e? Suspensie adaptivă. Suspensie
adaptiv, adică VDC-ul, cum se zice, în pachet, ea e la bază în pachet, cu garda față de celelalte standard suspensii, are 3 cm mai jos asta. Dar tot cele 5 moduri de condus cu confort plus, că asta face diferența cea mai mare. Confortul la plus, ai văzut până să o dau pe sport, nu simțeai nimic când mașina absorbea drumul. Era suspensia pe confort. Pe confort plus. Confort mai au unele, mai toate BMW-urile au confort, dar confortul ăla nu e ca la asta confort plus. Că asta e, confortul plus îi dă voie să amortizeze mult mai mult și să preia șocul și toate chestiile astea. Ca la seria 7, este același principiu, doar că seria 7 are perne pe spate. Asta e un plus mai mare la seria 7, dar și un plus mai mare la confort. Da, și un minus când se strică compresorul sau se sparge o pernă. Ca și la asta există un minus și la asta să ți se strice un amortizor electric, dar un amortizor electric nu e cât o pernă. Oricum, piesele noi la mașina asta, pe partea de asta de... Adică un amortizor parcă e 4.000 de lei, un amortizor electric, dacă nu mă înșel. Wow. Sunt într-adevăr piese scumpe. Dar sunt și piese care își fac treaba în timp, sincer. Băi da, dacă dai, oricum, adică cine ar avea mașina și o mai ține 10 ani, poate să, probabil, obține și un discount și că știi că ai dat, eu știu câte mii de euro doar ca să schimbi suspensia. Păi nu, că dacă schimbi un amortizor, îl schimbi și pe celălalt. Adică când ai dat 1500 de euro pe două amortizoare, cu siguranță amortizoarele alea o să te ține cât au ținut și pe astea, peste 10 ani. Da. Dai un ban, dar dai cum trebuie. Asta, da, sunt avantaje și dezavantaje. Acum, din nou, ține și de cine a avut mașina înainte, cum a exploatat-o și tot așa. Că dacă n-a avut grijă de ea... Dacă n-a avut grijă... Acum o să doar o bătrânică prin Germania. Mai sunt și exciții astea care oamenii n-au mai avut, nu știu, și-au luat ca a doua mașină și-au luat că le-a plăcut foarte mult și chiar n-au mers cu ea. Dar asta e un caz la... Un caz la 1000. 1000. Ok, mașina la bază este un 2.0 diesel? 2.0 diesel, 184 de cai la bază, dar acum având 230 de cai. 230 de cai? Cu soft 1, safe, fără modificări adiacente de, nu știu, IGR off și mizerii de-astea de pe off și mai știu eu ce. Nu sunt de acord cu... Da, am văzut că nu dă fum, ceea ce e un lucru foarte rar. Bă, da, exact ce ziceam, ține foarte mult de mentenanță și de toate lucrurile astea pe care, dacă ai mașina de relativ kilometri puțin și ai grijă de ea, ce treabă. Mamă, ce repede a prins 70. Oamenii nu... Și în general când văd mașina, mamă, dar câți cai are? Bă, are niște cai, dar nu trebuie să te raportezi la asta. Nu mai bine mă întreb câte kilograme are? Corect. Te referi la raportul putere-kilogram. Degeaba ai cai mulți când mașina, ce crezi, e îngreunată foarte, foarte mult. Adică mașina asta la bază, din ce știu, ar trebui să aibă în jur de 1 tonă 700. Eu așa parcă țin minte, că nici nu știu, nu m-am uitat în carte, dar așa țin minte. Și mașina asta acum, cântărită de mine, are 2 tone. Wow! Adică are cât un seria 7, totuși, pentru un motor 2.0 diesel care să se miște așa și să, pentru 2 tone, eu zic că e ce trebuie. Adică eu sunt mulțumit și am fost mulțumit și bine, contează din nou și unde faci softul și unde softul ăsta are soft și motor și cutie, mașina, dacă te uiți, chiar dacă nu e în sport, acum o dau pe, nu știu, pe drive normal, ea arată ce treaptă are. Da. Indiferent la celelalte, îți arată în ce treaptă ești, doar dacă dai mașina pe sport. Mie mi arată mereu în ce treaptă sunt, indiferent
dacă e pe sport sau e pe manual soft. sau e pe... Da, are softul de la cutie. Și contează foarte mult softul la cutie cu softul la motor făcute împreună, comunică într-un anumit fel. Care, na, de asta și sincronizează și răspunde la accelerație așa. Și nu prea se simt astea 2 tone. Da, am văzut. Cum apeși și instant răspunde. Și nu e lagul ăla să zici că, bă, diesel, e într-adevăr lagul ăla, dar nu e așa accentuat lagul. Bine, comparând cu benzina, e altceva. Benzină cu turbo, Totdeauna. cu totul altceva. Benzina când o apeși, aia instant. Când ai pus-o atunci a plecat. Dacă mai are și electric, deja e alt capitol. Vorbim de altceva. Volanul e unde e făcut? Volanul e făcut la un prieten de-al meu care se ocupă, ca și softul și la motor și la cutie, care se ocupă doar cu chestii de genul ăsta. A durat ceva timp pentru că dacă eu sunt mai, nu știu, perfecționist, mai, na. Adică se vede că Da. ce am făcut Da, e, da. na, că Ce, într-adevăr- individual, am vrut eu, am vrut să aibă cusături mov, volanul aici pe interior, cusăturile astea, airbag-ul să fie din 2 bucăți, ca modelul DG, să nu fie normal. Am chestia asta, încălzirea în volan, și acum, eu am dat drumul la încălzire în volan. Nu mă pot. Ai mers pe ideea să fie cât mai original, dar cu gust. Exact, exact. Și micile astea detalii, nu știu dacă ai văzut că toate astea sunt vopsite mov. Da, am văzut, Din am văzut. toate astea, Sunt toate vopsite mult. chestiile... Să dea bine cu tot. Să fie aceeași chestie de colo-colo. Da, da, așa am vrut eu să aibă o linie, ca și chestiile astea, că ți-am zis că am schimbat sitele, Da. chestiile astea de la mânere și sitele pe spate. Am vrut să aibă un contrast de ăsta. Ele din fabrică vin cu partea asta de jos neagră și cu asta, ca și planșa de bord, sus e neagră, Da, jos e e crem. oyster. Dar e altceva să mai pui acolo, o pată de culoare, Să-i pui tu, să știi că ai pus. exact. Să spui amprenta. Acum, na, sunt persoane care le place, persoane... Da, persoane care le lasă unii apreciază, unii nu apreciază, unora nu le place culoarea, unora nu le place, nu știu. Jante aurii, nu prea sunt aurii, dar în fine. Nu trebuie să le placă la toți, trebuie să-ți placă Băi, ție. eu asta le spun tuturor, când vin și mă mai întreabă, băi, că cum arată volanul ăsta sau cum sunt astea, bă, nu trebuie să-mi placă mie, trebuie să-ți placă ție, frate, că tu ai banii, e mașina ta, nu trebuie să Exact. placă altuia. Exact. Cine apreciază, mulțumesc, cine nu, mulțumesc din nou. Și îți vezi de drum? Fiecare cu treaba lui. Că nu-ți dă ție persoana aia bani să bagi în mașină. Și nu, la mine nu se mai raportează, nu s-a mai raportat de mult timp la bani. Deja la mine s-a raportat timp. Că timpul e mai important decât banii. Da, timpul nu poți să-l cumperi. Asta e prima chestie. Adică sunt și bani, dar când, bă, bani poate să dea oricine, știi? Unul cu Da. bani dă bani oricând, oricum, dar Oriunde, timp nu timp se nu dă. nu. Și sunt, câteodată, uite, sunt lucruri pe care degeaba ai bani că nu le găsești. Adică Da. eu, ca să găsesc scaunele de pe mașina asta și cu bancheta, am luat câțiva ani de zile. Sunt foarte rare, pentru că, cum spuneam, interiorul e individual și să găsesc scaunele astea cum le-am vrut eu, cu pielea Dakota, nu cu pielea Napa. Piele Napa mai găsești, piele Dakota Da, nu găsești. nu. Ăsta cu ventilație și memorie. Și a luat ceva ani până l-am găsit. Degeaba puteam să îl plătesc dacă eu nu găseam piesa. Corect. Da, acum că ai zis de interior, îmi place la interior că ai pachetul cu piele extinsă, știi, cu absolut tot. Păi nu, așa vin asta. Ce putea fi extra, dar nu am văzut pe niciuna, pe culoarea asta cel puțin, planșa de bord îmbrăcată în piele. Cu toate că n-ar mai avea legătură cu nimic, pentru că planșa de bord de obicei când e îmbrăcată în piele pe BMW, pe seria 7 sau pe seria 5 sau pe seria 6 sau mai există și X5, Da. este pe Napa, nu este pe Dakota. Dakota fiind pielea brobunată, Napa fiind pielea fină. Și dacă ar fi fost piele fină, eu am ținut să am Dakota pe toată mașina, că asta era ideea și cu scaunele, la ce punct piele fină, nu se mai pupă cu nimic. Da, cu absolut nimic.
E mașina din două părți, cum s-ar zice. Exact. Da, m-ar fi încântat, nu știu, poate un plafon Alcantara, dar nu prea avea, îmi place Alcantara foarte mult la bază, dar nu prea se pupa cu nimic. Nu Cu mai avea designul, legătură da. cu- Văd că pe oglinzi ai numerele alea? Ce... Sunt ultimele 7 din seria de șasiu. Eu eram... nu știu, eu știam doar de faza aia, cum era pe vremuri, când îți spuneai numărul pe oglindă. Da, Număr de dar matriculare. numărul de matriculare îl mai schimbi. Da. Seria de șasiu Șasiu nu nou. o schimbi. Gândita, e logic, da. De asta sunt inscripționate cu ultimele 7 din seria de șasiu, ca cineva, dacă Doamne ferește le fură sau ceva, ai seria de șasiu acolo, adică cum să ți le pui pe altă mașină, știi? Da, corect. Frăților, atât a fost și cu clipul ăsta, și cu compania noastră, și cu compania mașinei. Dacă v-a plăcut de noi și de ea, bușiți butonul de like, share și de subscribe și să ne facem și noi mai mult, să fim o comunitate mai mare una alta. Eu am fost Andrei, el a fost Alex, salut! Și ne auzim la următoarele clipuri. Ciao!